Le dăm live, așa. Așa, să spunem și muzică. Doi, 9, 10. Uai, ce tare se aude muzica. Hai. Bun. Coborăm și o sambară. Hai să pornim trenurile. Ne vedem pe server, echipa e tare, scam rust, aventuri legendare. La o bilă cu prietenii stăm, râdem, glumim și tot jucăm. Pe live cu englezul, energia e mare. Fiecare seară e sărbătoare. Dacă-ți place vibe-ul și ne-ai apreciat, apasă pe clopoțel să fii conectat. Nu, pornește trenul, ce nu pornește? Face update la Steam? Nu cred. Nu. Nu-i doar joc, e pasiune comunitatea crește zi după zi. Cosmin-englezul mereu ai ști. Hai în chat, distracția e totală. Jucăm, râdem, lumea e reală. Cu Eurotrack, farming și rus la final. E un live perfect, digital. Pe live cu englezul, energia e mare. Fiecare seară e sărbătoare. Dacă-ți place vibe-ul și ne-ai apreciat, apasă pe Clopoțel e conectat. Hai să vedem ce facem și noi aici. Ce avem aici de manevrat, că nu mai știu. Ajuns așa. Stăm. Că nu mai știu. Asta ce e aici. A, sunt aici. Bun. Ia să vedem ce avem. Tete, te pup, Cosmine. Oh, tete, te pup. Ce faci? Salut, tete. Te aștept și pe YouTube să dai like-ul ăla pe YouTube acolo. Uite, sunt cu unguru fiști aici pe Discord. Doar ce am ajuns și eu de la muncă. A, las că e bine. Get started by climbing up the ladder into this train and sit in the indicated driving seat. Bun. Tu ce faci? Uite, Toate bune. Toate bune, m-am venit de la muncă. Am fost și eu cu unguru.
Aici stăm cu un grup pe cameră, povestim, râdem, glumim. El îi la joacă și el. Stai mă, ce-o zis ăsta, că n-am fost atent. There are three types of HUD. The one you're seeing now is the normal HUD. You'll learn that first, and then take a look at the minimal HUD next. There is also a simple HUD, which is essentially a cut-down version of the normal HUD. The HUD is a guide to show you what the train is doing, how you're doing, and what your next objectives are. You can tune what's shown here using the game settings. The main part of the normal HUD is the speed display in the bottom right. Your current speed is indicated by a white bar that will appear on the outside of the speedometer, and there is a red mark that indicates the maximum permitted speed. This is the direction display. An arrow will indicate the forward, reverse, and neutral directions. A cross, or X, means the reverser is currently either not inserted or in the off position. This is the power display. A number will indicate what position the power or throttle control is in. If the display is white, it refers to power. If the display is yellow, it means powered braking or dynamic braking. If the display is red, then the throttle is currently locked out and you will need to take steps to release Mulțumesc the acolo de throttle tap-tap. before power can be applied. You can learn about troubleshooting elsewhere in Training Center. These are the brake indicators. The exact one shown will vary by train and will often be visible in the train itself on the various gauges. These gauges tell you what is happening in the braking system. The most important one is the BC or brake cylinder. In most trains, when this reads 0, that means the brakes are released. Anything else and the brakes are applied. In the top right is the track monitor. This shows you the line ahead and allows you to see all the signals and speed limit changes that you're approaching. By default, the track monitor shows the signals with their actual red, yellow or green aspect. But when you get more confidence, you can hide this information via an option in the game settings. As you accelerate, the track monitor will extend its look-ahead distance so you can see much further ahead at higher speeds. This is all done automatically. Now that you're familiar with the normal HUD, it's time to take a look at the minimal HUD. You can change this via the game settings, but for this tutorial the game will change it automatically. You can see that most of the HUD is now gone. You are left with basic information in the top left corner. The minimal HUD immerses you in the experience of driving the train. Use the train's real gauges as much as possible. In the top left corner, you will see the information about your next objective and some limited information about what the train is doing, such as your current speed, the speed limit, and the gradient. Use the game settings to add and remove information from the minimal HUD. With less information, you'll find driving more challenging, but also more immersive and rewarding. Experienced players might prefer the minimal HUD, especially when driving from the cab view. The normal HUD is ideal for newcomers or anyone who wants to drive from an external camera. You can switch HUDs in game settings. Do you want to start with the normal HUD or minimal HUD? That concludes this module. If you wish to replay it, you can come back to it at any time via the training center. S-a arătat numai meniu, bun. Meniu, așa. Bă, unde trebuie să merg cu asta? Stai. O milă și ceva, trebuie să mă duc.
Nu ăsta, mă. Nu ăsta. Că să l-am făcut. Nu vreau ăsta. La o bilă cu prietenii râde mereu, englezul pe live, vibe-ul zeu, joacă scam și rust, face content fin. Cine în chat știe respect, Cosmin. Când pornește stream-ul, toți ne adunăm, farming simulator, câmpuri lucrăm, like, comment. In this training module, you're going to learn how the German AFB cruise control system works. Many German trains use this type of cruise control, and much of the fundamentals you learn here will apply to other trains that have some equivalent form of cruise control. It's important to note that there are fundamentally two types of cruise control. One is an active system like AFB, which will manage your speed positively using throttle and brake as needed. The other is a speed set system, which is useful for setting a maximum speed. Speed set could usually maintain your speed, but can't reduce it as easily as a system like AFB. For this exercise, you'll be doing 2 laps of the main loop here at the training center. The first time around, you'll be learning how to set up AFB and use it from standstill. The second time, you'll learn how to enable AFB while your train is already running. Set up the train, but don't start moving yet. Cosmin-englezul, caracter frumos, intră pe live, vibe contagios, pe YouTube și TikTok mereu prezent. Ah, ăsta nu l-am... Moment perfect, hai cu mine, jucăm din nou, Eurotrack. Turn the AFB system on. Lumea salută, nu uita frate, logul, like și abonare. Șucă, ne vedem pe server, echipa-i tare, scam, rust, aventuri legendare. La o bilă cu prietenii stăm, râdem, glumim și tot jucăm. Pe live cu englezul, energia-i mare, fiecare seară Bă, unde mă arăt ăla? sărbătoare. Dacă-ți place vibe-ul și ne-ai apreciat, apasă pe clopoțel să fii conectat. Zugbeeinflussung. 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 Bun. Nu-i doar joc, e pasiune curată, fiecare like, o inimă lăsată, comunitatea crește zi după zi, cosmin-englezul mereu ai ști. Hai în chat, distracții ai Bă, unde e ăla, mă? lumea e reală, cu Eurotrack, farming și rust la final, eu like. Ah, ăsta de aici, mă. Pe live cu englezul, Ah. You can now set the target cruise speed using the AFB lever. Set it to 40 km/h for now. vibe-ul și ne-ai apreciat, apasă pe clopoțel să fii conectat. Nu zice că să-l dau la... Așa. Plus 20. Cosmin-englezul, caracter frumos, intră pe live, vibe-ul contagios, pe YouTube și TikTok mereu prezent, Hai, mă. cu glume și jocuri, moment perfect. Hai cu mine, jucăm din nou, Eurotrack, farming, ritm nebun rău. Pe chat e foc, lumea salută, nu uita frate, dă un like și abonare ajută. Ne vedem pe server, echipa-i tare, scam, rust, aventuri legendare. La o bilă cu prietenii stăm, râdem, glumim și tot jucăm. Pe live cu englezul, energia-i mare, fiecare seară e sărbătoare. Dacă-ți place vibe-ul și n-ai apreciat, apasă pe clopoțel să fii conectat.
Mihaela, mulțumesc de tap-tap acolo. CF. Uite la joacă. 40 de km la oră, bun. Bun. Release the brakes and apply power. As the train accelerates, you can apply more power as needed. de km la oră, 25 de km la oră. Este dat la 40 de km la oră. Miau, te pup, ceaurele! The train has reached its cruise target and has cut power. It will now manage the speed as needed automatically. You can leave the power handle with the power applied, and this grants the amount of power available for AFB to use. Increase the AFB lever to 80 km per hour and watch the train accelerate to the new 18. target. 80 de km la oră, bun. Da, uite numai ce am venit de la muncă, ceaurele. Și m-am băgat un pic aici pe live. Pe joacă, că săptămâna asta n-am jucat deloc, nimic. Tu ce faci? Cum ești? Now decrease the AFB lever back to 40 km per hour and see the train will manage itself back to 40 km per hour. Bun. I'm back 40 km pe oră. Deci trebuie să mă duc înapoi. Of, nu, trebuie să o luăm. Facem training aici. Mergem cu spatele acum. Ce să vă Mihaela, sunt pe live aici, mă joc și eu. Bă, dați în față, trebuia să merg, nu în spate, nu? Da, mă, în spate, mă.
Bun. Bun. Kilometru 800. De ce mă duc în bac? Limita e de 160. Deci pot să merg pe 160. Nu mai zici nimic, piști! Da, ce să zic, că sunt concentrat aici. Că trebuie să frânez. You're coming back to the platform, so set the throttle to off and get on the brakes as needed to come to a stop somewhere in the station. Îmi bag platform. 1 km 200, bun. Hai să lăsăm pe cât e? 65, hai să dăm pe 40. Platforma 2, trebuie să oprim.
Getting AFB running while stationary is quite straightforward, but sometimes you may want to activate it while you're on the move without having to stop. Set the AFB lever to off and turn the AFB switch to off so that we can try that exercise next. Cosmin-englezul, energie curată. Joacă rus și farming de pedală tare. Cu caracter frumos și glume la valoare. Hai cu noi în chat, dă un like și apoi abonează-te, frate. Suntem doar eroi pe Euro Truck Simulator. Rulăm pe drum, Cosmin la volan face live și bum! La o bilă cu prietenii râdem mereu. Englezul pe live, vibe-ul e zero, joacă scam și Închid și asta camera mai bine. cine în chat știe respect Cosmin. Când pornește stream-ul, toți ne adunăm. Asta ce zice asta? Semnul de FBI 03. Like, comentariu, un share rapid. Ah, trebuie să opresc asta de aici, am înțeles. Ne jucăm împreună, e distracție plină. Fiecare seară e o zi divină. De la tastatură pleacă bucuria. În comunitate se simte energia. Nu uita, frate, dă un like și share pe YouTube și TikTok. Ne vezi chiar ieri, cosmin-englezul mereu. Natural, live, autentic, digital total.
Nu-i doar joc, e pasiune curată. Fiecare like, o inimă lăsată. Comunitatea crește zi după zi. Cosmin-englezul mereu ai ști. Hai în chat, distracția e totală. Jucăm, râdem, lumea e reală. Cu Eurotrack, farming și rus la final. E un live perfect, digital. Pe live cu englezul, energia e mare. Fiecare seară e sărbătoare. Dacă-ți place vibe-ul și ne-ai apreciat, apasă pe clopoțel să fii In this training module, you're going to learn how to make a train move and then bring it to a stop. For this exercise, you'll be using a British Class 323 electric multiple unit. It's a great train to get started with as the controls are quite straightforward. This module will get you used to the feel of the train and its controls. While many trains have different controls and are operated in different ways, there are basically always three controls that are common and are required to move the train. The reverser chooses the direction you're going to move in. It often has four positions: off, forward, neutral, and reverse. The brakes are used to slow or stop the train. There are potentially multiple braking systems you can find in different trains, and you can read more about that in other sections of the training center. For now, the Class 323 has a very simple braking system. The throttle controls how fast the train accelerates. In this train, the throttle and brakes are controlled by a combined power and brake handle. Moving the handle in one direction will apply power. The middle position is neutral and does nothing, and then the other range applies the brakes. You will find in some other trains that the throttle and brakes are on separate handles. Before you go any further, set the headlights for daytime running and ensure the tail lights are off. We want to move the train forwards, so set the reverser to the forwards position. Nu-i doar joc, e pasiune curată. Fiecare like o inimă lăsată. Comunitatea Now pull the combined power and brake handle towards you to release. englezul mereu ai ști. In the bottom right and in the center of the speedometer gauge, you can see a little ball. This is the accelerometer and will move up or down to indicate whether you're speeding up or slowing down. E un live perfect, digital. Pe live cu englezul, energia e mare. Fiecare seară e sărbătoare. Dacă-ți place vibe-ul și ne-ai apreciat, apasă pe clopoțel. Now that you've reached your target speed, you can move the throttle control back to the... When it comes to stopping trains, the specifics of each train can be quite different. However, the basic process is fundamentally the same. Bring this train to a complete stop by moving. The amount of braking you will need to apply also varies depending on whether you're going uphill or downhill and how heavy your train is. Knowing the right amount to apply will come with practice and experience. Stopping a train is one of the biggest challenges of controlling it, particularly stopping it in the right place. That concludes this module. If you wish to replay it, you can come back to it at any time via the training center. La o bilă cu prietenii râdem mereu. Englezul pe live, vibe-ul e zero. Joacă scam și rus, faci content fin. Cine-i în chat știe respect Cosmin. Când pornește stream-ul, toți ne adunăm. Farming simulator, când pun
Și ne-ai mai băgat trenuri, piști. Ce trenuri? Trenuri de alea, cum îi zicea. Nu. In this training module, you'll be learning basic N-am mai passenger băgat că m-am apucat să fac misiunea asta Da. și apoi m-am tot. Să nu eu. This part of the training center is Salutare, Sorin. primarily for driver Bă, de training. ce nu merge secretara? Stai un pic. That are generally shorter or might stop more frequently in normal operating Stai puțin. practice. It consists of two platforms. In this module, we'll be doing a Acum, mamă, ea nu era pornită. stopping at both stations. Sorin, mai scrie ceva în chat, te rog frumos, dacă merea. When you're ready, open the door and climb aboard the train. Take a seat in the driver's... Always remember to close the driver's door once you get in the cab. To unlock the control desk, insert the master key and activate it. Turn the coach lighting on so that passengers aren't boarding a dark train. Mulțumesc, Sorin, și ție. To allow passengers to board the train, you will need to open the... Sorin Burian. O seară plăcută vă doreș. Te In order pup. to use the buttons in the cab, you must first insert and then turn the door key to the on position. Hai cu noi în chat, dă un like și apoi abonează-te, frate, suntem doar eroi pe Eurotrack. As the platform is on your left, press the open doors left button. La volan face live și boom. The weather has turned quite bad, so you'll need to turn the wipers on. Bilă cu prietenii, râde mereu, englezul pe live, vibe-ul zeu, joacă scam și rust, face content fin. Cine în chat știe respect, Cosmin. Când pornește stream-ul, toți ne adunăm, farming simulator, câmpuri lucrăm, like, comentariu, un share rapid, cosmin-englezul, stil lucid. Ne jucăm împreună, e distracție plină, fiecare seară e o zi divină, de la tastatură pleacă bucuria, comunitate se simte energia. Nu uita, frate, dă un like și share, pe YouTube și TikTok ne vezi chiar ieri, Cosmin-englezul mereu natural, live autentic, digital total. Cosmin-englezul, caracter frumos, intră pe live, vibe contagios, pe YouTube și TikTok mereu prezent, cu glume și jocuri, moment perfect. Hai cu mine, jucăm din nou, Eurotrack, farming, ritom, nebun rău, pe chat e foc, lumea salută, nu uita, frate, dogul like și abonare, jucăm, ne vedem pe server, echipa e tare, scam, rust, aventuri legendare, la o bilă cu prietenii stăm, râdem, glumim și tot jucăm, pe live cu englezul, energia e mare, fiecare seară e sărbătoare, dacă-ți place vibe-ul și ne-ai apreciat, apasă pe clopoțel să fii conectat. The cab light is currently on. Make sure to turn it off. It's useful to find your way around in the cab, but can make it hard to see out of the window, so you should always turn it off before you start moving. Nu-i doar joc, e pasiune curată, fiecare like, o inimă lăsată, comunitatea crește zi după zi, Cosmin-englezul mereu ai ști. Hai în chat, distracții ai tot. Headlights in the UK are used to allow others to see the train rather than being of great use to the driver seeing out. Set the headlights for daytime running and ensure the tail lights are off. Fiecare seară e sărbătoare, dacă-ți place vibe-ul și ne-ai apreciat, apasă pe clopoțel să fii conectat.
While the passenger doors are open and the loading objective completes, you'll notice the bar in the top left slowly rising. Once it reaches the top, the objective will complete and it will be time to close the doors. Now the passengers have boarded the train, close and lock the doors using the close left doors button. Cosmin-englezul, caracter frumos. Intră pe live, vibe-ul contagios. Pe YouTube și TikTok mereu prezent. Cu glume Apply și some show-uri power to în get moment moving. perfect. Hai cu mine, jucăm din nou. Eurotrack, farming, ritm nebun rău. 719 metri. Veți Ok. e foc, lumea salută. Nu uita, frate, dă un like și abonare ajută. Ne vedem pe server, echipa-i tare. Scam, rust, aventuri legendare. La o bilă cu prietenii stăm. Râdem, glumim și tot jucăm. Pe live cu englezul, energia-i mare. Fiecare seară e sărbătoare. Dacă-ți place vibe-ul și n-ai apreciat, apasă pe clopoțel să fii conectat. Nu-i doar joc, e pasiune curată. Fiecare like o inimă lăsată. You're approaching the next station. Use the power brake handle to apply power so that you come to a gentle stop at the indicated marker on the platform. Hai, nu distracții, ai totală. Jucăm, râdem, lumea e reală. Cu Eurotrack, farming și rus la final. E un live perfect digital. Pe live cu englezul, energia-i mare. Fiecare seară e sărbătoare. Dacă-ți place vibe-ul și ne-ai apreciat, apasă pe clopoțel să fii conectat. This platform is on the right, so you'll need to use the open right doors button to unlock and open the doors this time. Once again, Pe TikTok și YouTube se strânge lumea toată. Cosmin-englezul, energie curată. Joacă rus și farming, dă pedală tare. Cu caracter frumos și glume. use the doors close right button to close and lock the doors. Dă un like și apoi abonează-te, frate. Suntem doar eroi pe Eurotrack simulator. Rulăm pe Drive the train to the next platform without any further guidance and see how you get on. Așa puțin merg, nu 700 de metri. La o bilă cu prietenii râdem mereu. Englezul pe live, vibe-ul e zero. Joacă scam și rust, faci content fin. Cine-i în chat știe respect Cosmin. Când pornește stream-ul, toți ne adunăm. Farming simulator, când pur lucrăm. Like, comentariu, un share rapid. Cosmin-englezul, stilul
Da, trebuie să merg cu spatele acum, băga mea și pula. That concludes this module. If you wish to replay it, you can come back to it at any time via the training center. Cosmin-englezul, caracter frumos. Intră pe live, vibe contagios pe YouTube și TikTok mereu prezent. In this training module, you'll be learning about the various camera controls and how to get the best views. You can drive from in the cab or an exterior camera. Exterior views are particularly useful for coupling and uncoupling. Currently, you're in the cab of this Class 323 EMU with the same view a real driver would have. Before experimenting with camera views, set the train up correctly as if ready for departure. Nu-i doar joc, e pasiune curată. Fiecare like, o inimă lăsată. Comunitatea crește zi după zi. Cosmin-englezul mereu ai ști. Hai în chat, distracție ai totală. Jucăm, râdem, lumea e reală. Cu Eurotrack, farming și rus la final. E un live perfect, digital. Pe live cu englezul, energia e mare. Fiecare seară e sărbătoare. Dacă-ți place vibe-ul și ne-ai apreciat, apasă pe clopoțel să fii conectat. We will now explore the camera controls. To get back inside the cab, a different key must be pressed. Do that now. Now that you're used to interior and exterior, switch back to the exterior view again to learn more about it. Intră pe live, vibe-ul contagios.
exterior, you can move the camera around. Use the keys indicated along with your mouse to move and turn the camera. If the mouse pointer is moving but your view doesn't change, right-click the mouse to turn on camera mode. Spend a minute just practicing moving and turning the external camera. You can zoom in and out using the mouse wheel. Try it now. While in an external camera, you can also interact with some elements such as junctions. You'll be learning about junctions properly in a different training module, but for now, fly over to the indicated junction and change it by interacting with it using the controls indicated. Comunitatea crește zi după zi. Cosmin-englezul mereu aici știi. Hai nu distracții, hai totală. Jucăm, râdem, lumea e reală. Cu Eurotrack, farming și rus la final. E un live perfect digital. Pe live cu englezul, energia e mare. There's a lot more to learn about cameras, including numerous other camera modes. You can find out more in other areas of the training center. That concludes this module. If you wish to replay it, you can come back to it at any time via the training center. Pe TikTok și YouTube se strânge lumea toată. Cosmin-englezul, energie curată. Joacă rus și farming de pedală tare. Cu caracter frumos și glume la valoare. Hai cu noi în ceată, dă un like și apoi abonează-te, frate. Suntem doar eroi pe Eurotrack simulator. Rulăm pe drum, Cosmin la volan, face live și la o bilă cu prietenii râdem mereu, englezul pe live, vibe-ul e zero, joacă scam și rus, faci content fin. Cine-i în chat știe respect Cosmin, când pornește stream-ul toți ne adunăm. Farming simulator, când pur lucrăm. Like, comentariu, un share rapid. Cosmin-englezul, stil lucid. Ne jucăm împreună, e distracție plină. Fiecare seară e o zi divină. De la tastatură pleacă bucuria. În comunitate Bă, căută că n-am chef de live. Chiar asta. Nu știu ce mă mimesc pe live, dar nu am chef.